10. Ce își doresc oamenii? Economia profeției. Ocupația de a te înșela în majoritatea cazurilor. Steve Jobs a promis 3 produse revoluționare. A mințit. Îmbrăcat în celebrul său pulover negru pe gât, la Moscon Center din San Francisco în ianuarie 2007, el a prezentat un triptic tehnologic celor 5.000 de participanți de la expoziția comercială Macworld. Primul este un iPod cu ecran lat și butoane touch. A început el, provocând o rundă entuziasmată de strigăte și aplauze. Al doilea este un telefon mobil revoluționar, a continuat, pe fundalul altor încurajări zgomotoase. Și al treilea este un dispozitiv inovator de comunicare pe internet, a mai spus, însoțit de aplauze formale și un bravo singuratic de complezență. Șmecheria era evident că aceste 3 produse noi și revoluționare erau, de fapt, un singur produs care combina un ecran touch, un dispozitiv de redare a muzicii, un telefon și acces la internet. Și l-am numit iPhone, a conchis Jobs. Publicul a râs, a ovaționat și a aplaudat cu mâinile deasupra capetelor. Dar, în afara Moscone Center, scepticismul era în plin avânt. Fostul CEO al Microsoft, Steve Ballmer, considera ideea unui celular de $500 mai mult decât ridicolă. Nicio șansă ca iPhone să câștige o cotă de piață semnificativă, a spus el. Nicio șansă. În iunie 2007, cu câteva zile înainte ca iPhone-ul să apară în magazine, compania de media și publicitate Universal McCann a lansat un raport de amploare despre noul produs al Apple, în care se afirma că acesta va fi un eșec. Purul adevăr, a spus autorul principal, Tom Smith, este că un dispozitiv de convergență cu toate opțiunile la un loc este un compromis bazat pe limitări financiare, nu pe aspirații. Pe piețele unde sunt dispozitive multiple, majoritatea oamenilor le-ar prefera pe acestea în locul unui dispozitiv care le face pe toate. Sondajul celor de la Universal McCann a fost uriaș cu 10.000 de participanți. Aceștia au prezis că iPhone va avea mari probleme pe piețele cele mai bogate, precum Statele Unite, Europa și Japonia, deoarece puțin consumator ar fi fost dispus să renunțe la faimoasele lor celulare, camere video și MP3 playere, în schimbul unui produs care pretindea că le face pe toate, fără să fie expert la nimic. Deși peste 70% dintre respondenții din Mexic, Malaysia și India au afirmat că le place ideea de a avea un singur dispozitiv portabil care să le îndeplinească toate nevoile, numai aproximativ 30% dintre germani, japonezi sau americani au spus același lucru. Oamenii sunt prostalgici, îndrăgostiți de micile previziuni. Însă viitorul este o anarhie care refuză să fie guvernată chiar și de cele mai solide prognoze. Un deceniu mai târziu, s-a dovedit că iPhone-ul nu a fost un eșec. A fost cea mai profitabilă invenție a ultimelor 15 ani. Acest deznodământ a fost deosebit de jenant pentru Ballmer, mai ales că afacerea Apple cu iPhone a ajuns să valoreze în mai puțin de un deceniu mai mult decât Microsoft. Este ușor de spus că universul McCann a făcut o greșeală rușinoasă. Adevărul mai ciudat este că, totuși, universul McCann a avut dreptate. Oamenii din democrațiile avansate au crezut sincer că nu le trebuie un iPhone. Firma de cercetare a măsurat cu precizie indiferența Germaniei, a Japoniei și a Americii față de un produs pe care acesta nu-l văzuseră niciodată și nu-l înțeleseseră. Apple cheltuise miliarde de dolari și pierduse 5 ani conceptând un produs pe care oamenii nu și-l doreau cu adevărat, până când și-l-au dorit cu ardoare. Fiecare industrie are bazmele ei cu produse respinse, ca niște broscoi ruioși care s-au metamorfozat în hituri principale. Mai multe edituri au refuzat primul volum Harry Potter. Nigel Newton, director executiv al Bloomsbury,
A cumpărat manuscrisul cu câteva mii de lire sterline doar pentru ca fiica lui de 18 ani a insistat, cu ceva clar viziune, că era mult mai bun decât orice altceva. Având în prezent vânzări globale de peste 450 de milioane de dolari, Harry Potter este o serie de cărți cu succes atât de mare, încât a vândut mai mult decât The Chronicles of Narnia și The Lord of the Rings la un loc. Când membrii de U i-au spus chitaristului Jimmy Page că trupa lui va cădea ca un balon de plumb, el a acceptat profeția și și-a redenumit trupa Led Zeppelin. După Beatles, Page și colegii lui sunt în trupa cu cele mai mari vânzări din istorie, cu mai multe albume vândute decât The Who și Rolling Stone la un loc. Într-o seară în 2001, Rupert Murdoch, un fondator al News Corp și 21 Century Fox, a primit un telefon de la fiica lui, Liz, care l-a bătut la cap să achiziționeze un format britanic de televiziune numit Pop Idol. Directorii de la Fox au fost sceptici în privința proiectului, dar Murdoch, având încredere în fiica lui, le-a ordonat să cumpere totuși drepturile. 10 ani la rând, emisiunea rezultată, American Idol, a avut cele mai mari audiențe din Statele Unite. Aceste întâmplări sunt deseori repovestite, nu numai pentru că scot în evidență linia subțire dintre succes și eșec, ci pentru că le permit creatorilor de hituri să nu uite de nestatornica industria lor. Nimeni nu știe nimic, a spus scenaristul William Goldman, iar citatul acesta a devenit un motto pentru multe companii. Când vine vorba despre prezicerea viitorului, ignoranța este un club, iar toată lumea este membru. Alegerea câtorva hituri necesită toleranță pentru multe idei proaste, idei mediocre și chiar idei bune, blestemate cu proastă potrivire în timp. Mai presus de toate, necesită un model de afaceri care să suporte inevitabilitatea faptului că majoritatea lucrurilor noi eșuează. Cele mai promițătoare idei atrag, adesea, un cor al scepticilor, iar un singur hit uriaș poate compensa 1000 de rateuri. În mitologia greacă, Cassandra este fiica regelui și reginei Troiei. Ea este binecuvântată cu abilitatea de a prevede viitorul cu perfectă acuratețe și este blestemată cu faptul că, inevitabil, nimeni nu o crede. Înainte de războiul troian, Cassandra prevede că grecii vor invada orașul cu ajutorul unui cal de lemn și îl vor jefui. Dar paznicii cetății ignoră avertizmentele, iar Troia este distrusă. Cruzimea darului ei o aduce în cele din urmă la nebunie. Astăzi, când previziunile sumbre ale cuiva nu sunt luate în seamă, spunem că acea persoană este o Cassandra. Este o titulatură care sugerează dispre sau milă. Să fie o Cassandra în lumea modernă înseamnă să-ți lipsească un anumit nivel de autoritate. Cassandrele moderne sunt văzute ca niște oracole semitragice care prevestesc în zadar calamități fiind total ignorate. Dar eu cred că moștenirea Cassandrei merită o restaurație modernă. Să fie o Cassandra pe orice piață unde se creează hituri nu este doar un compliment. Este un titlu la care toată lumea ar trebui să aspire. Dacă oracolul original Cassandra ar fi în viață în zilele noastre, pe piețele moderne ghidate de noroc, ar fi cea mai bogată femeie din lume. În timp ce alți broker financiar își vând acțiunile când bursa se prăbușește, doar o Cassandra vede unde se poate opri criza. În timp ce alte case de discuri de la finalul anilor 1980 încheie contracte cu trupe cu plete lungi, doar o Cassandra vede că hip-hop-ul va domina muzica în curând. Întotdeauna e plăcut să te afli de partea favorabilă a istoriei, dar este un adevăr economic demonstrat că prezicerea viitorului este cea mai valoroasă atunci când toată lumea crede că te înșeli. Accesul unic și nestricționat la informații perfecte despre viitorul reprezintă Sfântul Graal al previziunilor profitabile. Anticiparea celor mai valoroase hituri presupune, în esență, găsirea unor resurse casandriene, oameni, rapoarte sau dezvăluire din interior care sunt atât predictive cât și ignorate de cele mai multe ori.
Cele mai faimoase investiții de pe istoricul Wall Street, ca de exemplu pariul lui Warren Buffett pe Wells Fargo în anul 1990, în timpul crizei economiilor și împrumuturilor, sau scandalosul pariu împotriva pieței imobiliare a SUA, ilustrat și în filmul The Big Short, au fost absurd de profitabile tocmai pentru că acei investitori au descoperit informații pe care majoritatea oamenilor le-au respins ca nefondate în acel moment. Atât Buffett, cât și brokerii care au prevăzut crahul imobiliar au fost considerați nebuni cândva. Ei au fost niște Casandre, au prezis viitorul și oamenii i-au crezut nebuni, iar pariul lor a avut un succes istoric numai pentru că ambele lucruri au fost adevărate. Într-o lume a informațiilor abundente și transparente, este dificil să găsești o resursă sau o strategie care să fie și profetică și secretă. Dacă fiecare investitor își dă seama că rata căsătorilor de astăzi predice creșterea economică de mâine, atunci nimeni nu mai are niciun avantaj semnificativ din urmărirea ratei căsătorilor. Când cărțile de benzi desenate par o sursă excelentă de francize cinematografice, toate studiourile principale de film intră în competiție pentru drepturile asupra celor mai populare benzi desenate, ceea ce le crește prețurile și le transformă într-o investiție proastă. Când Candy Crush devine un joc pe mobil de prim rating, alți programatori inundă App Store cu jocuri similare. Înțelegeți un debat. Este dificil să câștigați bani din profeții, dar dacă toată lumea primește exact aceeași prognoză. Imitarea unor succese recente este un joc pe care toată lumea știe să-l joace. Dar anticiparea următorului lucru care va avea succes înaintea tuturor este cu mult mai valoroasă. Este Buffett în 1990, este Murdoch în 2001, este Apple în 2007. Înseamnă să te înșeli doar un pic exact la momentul potrivit. În anul 2000, un grup de absolvenți ai unei școli de afaceri și un doctorand de la Stanford pe nume Avery Wang au fondat împreună o aplicație pentru telefonul mobil numită Shazam. Ideea lor era aproape de domeniul magiei, să construiască o tehnologie care poate identifica orice cântec din lume prin simpla apăsarea unui buton și îi trimite un mesaj utilizatorului cu titlul piesei și numele artistului. La început, Wang s-a gândit că obiectivul lor era imposibil. Majoritatea pieselor muzicale difuzate în spații publice intră în competiție cu țepetele din fundal, furculițe care zgârie farfurii și alte bruiaje sonore. Așa că a construit un instrument care a transformat milioane de cântece în hărți audio unice numite spectrograme. A fost într-un fel ca și cum ar fi creat o amprentă digitală pentru fiecare cântec de pe lume. Orice înregistrare live poate fi corelată cu aceste amprente digitale în câteva secunde, chiar și într-un restaurant aglomerat. Shazam este în prezent una dintre cele mai populare aplicații din lume. A fost descărcată de mai mult de 500 de milioane de ori și a fost folosită pentru a identifica 30 de milioane de melodii. Inginerii Shazam au construit chiar și o hartă a lumii suprapusă peste milioane de piese căutate, astfel că utilizatorii pot da zoom pentru a vedea care cântece sunt cele mai căutate în New York, Shanghai sau Tokyo. Știm unde începe popularitatea unui cântec și o putem vedea răspândindu-se, mi-a spus Jason Titus, fostul director tehnic al Shazam. Lord, o cântăreață din Noua Zeelandă, a fost senzația muzicală surprinzătoare a anului 2013, unul dintre acei artiști care par să se ivească de nicăieri. Dar Shazam a știut exact de unde provenea, a urmărit răspândirea globală a hitului ei Royals pe baza căutărilor răsărite din toată lumea, ca niște ciuperci pe pajiște, în Noua Zeelandă, în Nashville, înflorind către coastele Americii și în sutele de orașe din SUA. Shazam a transformat lumea fanilor muzicii într-o hartă accesibilă a muzicii de succes. Pentru cineva care vânează talente pentru o casă de discuri importantă, este mai mult decât o unealtă rafinată. Este un sistem de detectare timpurie a hiturilor. În februarie 2014 am fost pe Broadway la numărul 1755
ca să vizitezi sediul din Manhattan al Republic Records și să discute despre tehnologia din spatele prezicerii hiturilor muzicale. În acel moment, Patch Culberson era doar unul dintre tinerii căutători de talente de succes de la Republic. În prezent este directorul întregul departament de căutare de talente. Culberson mi-a explicat cu căldură și pricepere despre diverse moduri în care căutătorii de talente se găsesc la radio și descarcă date pentru a urmări cum anumite cântece se transformă în mici picături, în adevărate cascade globale. Dar, de departe, lucrul cel mai interesant pe care mi l-a arătat a fost modul în care căutătorii de talente folosesc Shazam. Culberson și-a scos telefonul, a deschis harta Shazam. Pe ecran a apărut zona New York City cu mici iconițe, reprezentând cântece care răsăreau în Queens și New Jersey, fiecare arătând piesa cea mai căutată în zona respectivă. A ieșit din acea zonă și s-a îndreptat către sud, traversând Virginia și apoi Arkansas. Degetul lui s-a oprit lângă Golful Mexic. A dat zoom pe Victoria, Texas, un orășel între Corpus Christi și Houston. Un post de radio din acel orășel începuse de curând să difuzeze Ride, noul single al artistului R&B Somo, cu care Culberson semnase un contract. Ride este piesa cea mai căutată din Victoria, a spus el cu mândrie. Grozav, am zis eu cu voce tare, dar în sinea mea mă întrebam de ce atâta agitație. Nu auzisem niciodată de Victoria, Texas. De ce ar ține atât de mult unul dintre cei mai sofisticați căutători de talente de la cea mai sofisticată casă de discuri să cucerească o piață de care n-a auzit nimeni din afara Texasului? Victoria este un orășel lângă coasta Golfului cu mai puțin de 100.000 de locuitori. De unul singur este complet incapabil să lanseze un hit. Chiar și dacă fiecare gospodărie din Victoria ar cumpăra câte 10 copii ale unui album, tot nu ar obține discul de platină. Dar dimensiunea și localizarea orășelului îl fac perfect ca San Adrian. Situat la o distanță de 2 ore de condus față de Houston, San Antonio și Austin, Victoria este un fel de oracol texan, un indicator care prezice obiceiurile de ascultare a muzicii ale orașelor mai mari din stat. Este greu să convingi un DJ cu influență de la un post de radio foarte ascultat să difuzeze un cântec precum Ride, pe care nimeni nu l-a mai auzit vreodată. La urma urmelor, majoritatea oamenilor ascultă radiouri cu piese din top 40 pentru influență. Vor să audă cântecele pe care le știu deja, dar Culberson avea o idee isteață. Putea să difuzeze Ride pe o piață mai mică, cu mai puțină concurență și să determine dacă piesa ar avea potențial într-un orășel mai mare. Când utilizatorii au ascultat Ride de mai multe ori decât orice alt cântec din zonă, Culberson a avut dovada de care avea nevoie ca să aducă piesa la posturile de radio mai populare din Houston și din restul Statelor Unite. Pe scurt, Culberson folosea Victoria nu doar ca pe un sistem de detectare timpurie a hiturilor, ci ca pe o dovadă de popularitate pentru a putea promova cântecele pe piețele mai mari. Cei mai buni creatori de hituri sunt adesea cei care cunosc colțurile întunecate unde pot găsi idei pe care să le scoată la lumină. Studiurile de la Hollywood studiază listele cu cele mai vândute cărți pentru a-și găsi următoarele subiecte de film. Încă o carte aflată pe lista de bestselleri din New York Times a câștigat deja atenția lumii, pe când diamantele cele mai prețioase sunt mai bine ascunse. Acum câțiva ani, producătorul de film, Aditya Sood, a primit un e-mail de la un agent literar care îi sugera să arunce un ochi pe o carte publicată pe cont propriu despre un astronaut eșuat pe Marte care se lupta să supraviețuiască. Cartea se vindea bine pe Kindle, dar nu ajunsese în atenția marelui public. Ca și Fifty Shades of the Grey, la început, în 2012, era încă un hit mascat. Sood și-a cumpărat cartea într-o vineri și a citit-o sâmbătă. A fost imediat impresionat de tonul încrezător, de stilul cinematografic și chiar de detaliile monotone despre cum s-ar putea cultiva legume pe o planetă pustie. Luni, Sun l-a numit
L-a sunat pe agent și a spus că s-a hotărât să achiziționeze drepturile de autor și să transforme cartea într-un film. Așa a apărut The Martian. Filmul a încasat peste 600 de milioane de dolari din întreaga lume și a primit 7 nominalizări la Oscar, inclusiv pentru cel mai bun film. În februarie 2014, când l-am vizitat pe Culberson, puțin oameni din afara Texasului și a sediului Republic de pe Broadway auziseră de Somo. Era un pic tras de păr din partea lui Culberson să sugereze că era un an semnificativ pentru acest artist. O lună mai târziu, Ride era prezent în topul Billboard Hot 100. La 9 luni după ce am fost în vizită la Republic, înteculoase discul de platină cu peste 1 milion de copii vândute. Toată lumea gândește așa? L-am întrebat pe Culberson. La Republic, da, mi-a spus el. Multe semințe bune nu reușesc să înflorească pe vremea rea și multe potențiale hituri eșuează din motive care nu țin de ele. Cântece care ar avea priză la public nu sunt difuzate la radio, cărți geniale nu ajung la publicul lor țintă. Succesul într-o industrie care caută neîncetat atenție necesită un model de business care conștientizează faptul că atenția, la fel ca vremea, este inerent imprevizibilă. Oamenii vorbesc despre televiziune ca și cum ar fi o singură mare industrie, dar ea este mai bine înțeleasă sub forma a 3 modele de afaceri, comercial, prin cablu și premium. Primul gen de televiziune s-a bazat întotdeauna în principal pe publicitate. Al doilea se bazează pe abonamente de cablu care sunt suplimentate cu reclame. Al treilea se bazează exclusiv pe abonați direcți. Aceste modele sunt rădăcinile subterane care împing arta la suprafață. La televizor, hiturile pe care le urmărim sar din modelele de business pe care oamenii moderni le văd. Rețele comerciale precum NBC, ABC și CBC și-au câștigat dintotdeauna majoritatea veniturilor din publicitate. Programele comerciale țintesc să adune mulți telespectatori în jurul televizoarelor care să privească emisiunea live atunci când rulează reclamele. Aspectele economice le influențează pe cele de divertisment. Popularele seriale polițiște, precum CSI, Law and Order și NCIS, sunt ca niște containere de transport reglementate, fiecare episod respectând măsurătorile exacte ale unui segment de o oră. Aceste seriale folosesc o formulă narrativă similară. O echipă constantă de personaje, provocări săptămânale cu final clar și câte un moment de suspans la fiecare 10 minute pentru a împiedica pe telespectatori să schimbe postul în timpul pauzelor publicitare. De curând, televiziunile comerciale au început să investească bani în divertisment care beneficiază de transmisiuni live, precum spectacolele concurs, de exemplu The Voice și Dancing with the Stars, sau meciurile sportive, în special de fotbal și baseball. Sportul este ideal de efemer pentru difuzare într-o epocă a vizionării întârziate, deoarece fanii trebuie să-l urmărească în direct. Conform unei analize din 2012, drepturile de achiziție pentru transmisiuni sportive reprezintă jumătate din toate costurile de programe ale unei televiziuni. Cum posturile comerciale se bazează foarte mult pe publicitate, treaba lor este să găsească emisiunile care atrag publicul cel mai numeros și mai bogat. Pentru a ști dacă o emisiune va fi un hit, NBC efectuează o serie de sondaje la nivel național. Dacă 40% dintre respondenți spun că au aflat despre o anumită emisiune și 40% dintre cei 40% spun că intenționează să o urmărească, și 20% din cei 16 spun că sunt pasionați de noua emisiune, NBC poate prezice cu încredere că emisiunea va fi un hit. Acesta este testul 40-40-20 și funcționează. Unul dintre cele mai recente seriale care a depășit pragul, The Blacklist, s-a lansat la NBC printre cele mai populare 10 seriale de televiziune. Presiunea intensă de a descoperi rapid seriale populare afectează televiziunile comerciale pe termen lung.
deoarece personajele reușite și relațiile complexe se dezvoltă într-un timp mai îndelungat. NBC și alte posturi comerciale își testează episoadele pilot în săli de proiecție, cu spectatori live înarmați cu dispozitive cu disc pe care îl mută spre stânga pentru a semnaliza insatisfacția și spre dreapta dacă le place. Aceste faimoase teste cu discul pot măsura cu acuratețe episodul pilot al unui serial, dar nu măsoară întotdeauna cu exactitate și potențialul său pe termen lung. Seinfeld nu a avut rezultate grozave la testare, a declarat Sumi Berry, vicepreședintele senior de cercetare a pieței și consumatorilor la NBC. Nici Friends, nici Office a avut rezultate jenante la prima testare, dar l-am programat după My Name is Earl și încet, încet a luat avânt. Unele dintre cele mai cunoscute seriale din istoria televiziunii comerciale nu au debutat complet formate ca Atena născută din capul lui Zeus. Au fost mai degrabă ca niște copii obișnuiți, născuți neputincioși și ajungând treptat la maturitate. Când Cheers s-a lansat la NBC pe 30 septembrie 1982 la ora 21, a fost pe ultimul loc ca audiență în intervalul său orar. Dar serialul a primit cronici excelente și, dacă NBC l-ar fi anulat, nu ar fi avut cu ce să-l înlocuiască mai de soi. Cheers a supraviețuit până la al doilea an, dar tot nu a devenit hit. Totuși, NBC a demonstrat răbdare. Directorii știau că serialul era un favorit al criticilor de film și s-au gândit că poate își va construi treptat un public care să-l aprecieze corespunzător. În sfârșit, în al treilea sezon, audiențele medii ale serialului au crescut. În 1985, Cheers a intrat într-o perioadă de 8 ani la rând în care s-a numărat printre primele 10 cele mai vizionate seriale TV. Hiturile au ceea ce economiștii numesc efectul de multiplicare. Dacă introduci un dolar în economie, poate produce mai mult de un dolar în termen de creștere a PBI-ului. Același lucru este valabil și despre hituri. Creșterea generează creștere, popularitatea generează popularitate. Valoarea unui serial hit de televiziune este mai mare decât a audiențelor sau a tarifelor de difuzare a reclamelor luate separat, deoarece acestea nu explică un aspect mult mai important, abilitatea sa de a susține alte emisiuni. Efectele secundare ale răbdării NBC de la mijlocul anilor 1980 au fost uriașe. Dividendul cel mai clar a fost că Cheers a lansat un serial adiacent, Frasier, bazat pe personajul Frasier Crane, un psihiatru bombastic. Frasier a debutat printre primele 10 seriale din 1993 și a ajuns probabil cel mai de succes serial inspirat dintr-un alt serial din toate timpurile din punct de vedere comercial și critic. Însă, beneficiarul mai puțin evident a fost Seinfeld, serialul nemuritor plin de sporovăieli al actorului de comedie Jerry Seinfeld. La sfârșitul anilor 1980, când NBC a testat episodul pilot în 400 de gospodării, reacțiile au fost aproape complet lipsite de entuziasm. Niciun segment de public nu și-a manifestat interesul să se uite din nou la serial, au notat realizatorii testului NBC. Dar mai multor directori l-a plăcut stilul său convențional. Postul a optat pentru difuzarea unui episod special intitulat The Seinfeld Chronicles, într-o perioadă martă a verii 1989. A fost întâmpinat cu curiozitate critică și a avut ratinguri mediocre. Timp de un an nu s-a întâmplat mai nimic. Apoi anularea unei emisiuni speciale despre Bob Hope a făcut disponibilă o sumă de bani pentru realizarea a 4 episoade în vara următoare. Episoadele au avut un succes neașteptat. Nu era de mirare, ținând cont că au fost difuzate după reluri ale serialului Cheers. Serialul tipic de comedie este ca un joc de șotron previzibil, în care personajele țopăie prin diverse probleme casnice și la final se îmbrățișează și învață lecții de viață. Însă scenariștii Seinfeld nici nu vreau să audă de așa ceva.
Ei purtau haine brodate cu singura regulă a serialului, fără îmbrățișeri, fără lecții de viață. Dar a fost nevoie de timp pentru ca această viziune precisă și lipsită de sentimentalism să devină rentabilă. Chiar și în al treilea sezon, serialul a fost zdrobit de concurență, de exemplu Home Improvement de la ABC, și s-a situat pe un deprimant loc 40 în locul serialelor difuzate în intervalul de maximă audiență. Dar, în toamna lui 1993, MBS a mutat Seinfeld joi seara după vedeta serialelor Cheers. De-abia atunci a început toată lumea să urmărească serialul despre nimic. Ancorată de publicul lui Cheers, audiența lui Seinfeld a crescut spectaculos de la locul 40 la locul 5 pe lista celor mai vizionate seriale TV. Restul e poveste. În ultimii săi 5 ani de difuzare, Seinfeld a fost unul dintre cele mai populare seriale de televiziune, iar TV Guide l-a numit cel mai bun serial al tuturor timpurilor. Unii ar susține că genialitatea lui Seinfeld este platonică, un exemplu obiectiv al prezenței perfecțiunii dumnezeiești pe pământ, eu așa aș face. Dar fără Cheers, care l-a ajutat să se propulseze în pateonul cultural, oare l-ar fi urmărit cineva ca să descopere cât este de bun? Alții ar putea trage o concluzie sentimentală din această poveste, de exemplu că oamenii de afaceri sunt întotdeauna răsplătiți atunci când își urmează chemarea inimii. Dar nu este genul acesta de carte, fără îmbrățișări, și nu este genul acesta de poveste. Seinfeld a fost mai presus de toate un beneficiar al epocii sale, când comediile lăudate de critici erau rare, iar rețelele de televiziune rareori anulau producții originale după numai un an. Chiar și la începutul anilor 2000, peste 90% dintre seriale originale erau reînnoite încă un sezon. Însă în 2015 numărul serialelor originale a explodat, iar în prezent doar 40% mai supraviețuiesc încă un an. Practic, nu există nicio șansă ca NBC să renuiască al 400-lea cel mai popular serial în epoca abundenței TV de astăzi. Dar poate o altă lecție este despre răsplata parierii pe talent, nu pe rezultate, altfel spus, oameni mai presus de produse. Adevărul este că reînnoirea Cheers în 1983 și 1984, când era unul dintre cele mai puțin vizionate seriale TV, a fost o decizie comercială dubioasă pe care o televiziune din zilele noastre probabil nu ar mai lua acum. Însă NBC nu i-a grăbit pe scenariști. A crezut în individualitatea actorilor principali. Postul TV le-a acordat timp să dezvolte personaje și relații. Întrucât NBC a luat decizia în 1983 de a reînnoi un serial la care nu se uita nimeni, postul a beneficiat în următoarele două decenii de câteva dintre seriale cele mai populare și mai apreciate de critici din toate timpurile. Ultimele episoade din Cheers, Seinfeld și Frasier se numără printre cele mai urmărite 15 finaluri din istoria televiziunii. Definiția lui larg din expresia televiziuni cu largă audiență s-a îngustat în ultimele decenii pe măsură ce canalele prin cablu și producțiile originale au înflorit. Regula 40-40-20 pentru detectarea hiturilor s-a depreciat mai degrabă la 30-30-20. Un post TV poate avea un hit considerat de largă audiență cu numai 2% dintre telespectatori pasionați de primul episod. În 2000 existau 125 de seriale originale și puțin sub 300 de emisiuni fără scenariu transmise prin cablu, numite și reality show. În 2015 existau 400 de seriale originale și aproape 1000 de emisiuni de tip reality, practic o triplare a tuturor producțiilor. Efectul se poate vedea în ratingurile Nielsen, care estimează procentul de gospodării deținătoare de televizor care urmăresc un anumit program. Pentru ca o emisiune să aibă un rating Nielsen de 20, trebuie ca o cincime din gospodăriile cu un televizor să o urmărească. În 1979, 26 de emisiuni au depășit acest prag ambițios.
În 1999, doar două seriale l-au atins, ER și Friends. În 2015, nicio emisiune nu a mai reușit. Pe măsură ce opțiunile de urmărire a programelor TV s-au înmulțit, pragul de desemnare a hiturilor a fost coborât. Rețelele de transmisie prin cablu au invadat peisajul televiziunii cu un model de afaceri diferit. Mare parte a veniturilor acestora nu provin din publicitate. În schimb, un canal prin cablu își câștigă majoritatea banilor din abonamentele plătite lunar de fiecare gospodărie pentru drepturile legale ale furnizorului de cablu de a distribui postul respectiv. Dacă o familie plătește aproximativ 100 de dolari lunar pentru abonamentul de cablu, circa 40 de dolari din aceștia se împart între sute de canale. ESPN primește peste 7 dolari pe lună, mai mult decât orice alt canal. Un post de știri precum CNN primește circa 60 de cenți. Această mică taxă multiplicată cu numărul abonamentelor din întreaga țară rezultă într-o sumă enormă de bani, zeci de miliarde de dolari care sprijină o industrie ce produce mai mult divertisment decât ar putea consuma un om normal în mai multe vieți. În Statele Unite, abonamentul de cablu a ajuns să semene cu taxarea unui sector privat. Așa cum 150 de milioane de gospodării plătitoare de taxe finanțează o serie de servicii furnizate de guvernul SUA, 100 de milioane de gospodării deținătoare de cablu finanțează serviciile furnizate de această industrie de divertisment, chiar dacă multe dintre emisiuni nu își deservesc publicul țintă. Tinerii care lucrează în mediul urban finanțează Medicaid și subvențiile din agricultură. Tinerele gospodării care au cablu finanțează Fox News și meciurile echipei Green Bay Packers. În 2005, Rob Schorner este vicepreședintele executiv de programe de canal prin cablu pe care majoritatea oamenilor îi cunoșteau sub numele de America Movie Classic. Rețeaua schimbase recent titulatura în AMC, dar, la fel ca în cazul actrițelor supraviețuitoare din filmele alb-negru, simpla operație estetică nu fusese suficientă pentru a-l reîntineri chipul. Postul avea dificultăți uriașe și era în pericol să fie scos din grila de operatori de cablu precum Comcast sau Time Warner Cable. Acesta ar fi un dezastru, deoarece principala preocupare a unei rețele prin cablu este să rămână în grila de posturi. Sorcerer nu căuta o emisiune de largă audiență pentru toată lumea ca un serial ieftin de comedie de familie pentru Fox. El vroia ceva care să nu poată fi copiat. Așa cum a declarat, strategia ta devine, hai să alegem calitatea. Sorcerer a dat peste un scenariu interesant al unuia dintre autorii serialului cu mafios de pe HBO, The Sopranos. Numele scenaristului era Matthew Weiner.